ia vrăjitoarea, să fie altă, să fie altă, uite-o vrăjitoarea! Poporul a judecat-o, mărite Crai. Și au osândit-o? Ascultă! Le-ai dezlușit bine pricina, sfetnice? Le-am spus, slăvite, cum frumoasa fată mută din pădure, pe care ai făcut-o crăiasa ta, a cutezat să te înșele pe tine și pe supușii tăi. Le-am zugrăvit în cuvinte cât mai potrivite, cum noaptea a ieșit din palat și s-a dus în cimitir, și cum noi, urmărind-o și intrând în urmă-i pe poartă, am văzut vrăjitoarele pe o lespede de mormânt. E cu putință, sfetnice, ca printre vrăjitoare să fi fost și aceea care a dormit aseară cu capul pe pieptul meu? În inima mea a pătruns îndoiala. Prea iubite stăpâne, nu te mai chinui în zadar. Ce alta să fi căutat în miez de noapte între lăcașurile morților, dacă nu lucru necurat? Atunci, dacă poporul a judecat-o, mă plec. Să fie dusă la temniță. Noaptea asta are să fie cea din urmă pe care o mai am de trăit. Dar bine că cel puțin cămășile sunt aproape gata. Cămășile aspre și usturătoare pe care le-am țesut din urzici, ca să alung vraja asta rea care i-a preschimbat pe frații mei în 11 lebede. Doamne, tare aș vrea să-i spun Craiului cel bun și frumos că nu sunt o vrăjitoare, că am fost în cimitir doar ca să adun urzici să-mi termin de țesut cămășile. Dar nu pot vorbi cu glas tare, ci numai în gând. Trebuie să fiu mută și mută să săvârșesc lucrul pe care l-am început. O singură vorbă ar curma viața fraților mei. Dar cred că Dumnezeu n-are să mă lase. Dacă nu-i sprăvesc lucrul, atunci toate au fost degeaba. Și necazuri, și lacrimi, și nopți nedormite. Ce-i asta? Ah, șoricei. Șoricei umblă încoace și încolo să-mi aducă urzicile la picioare ca să mă ajute și ei cât de cât. Și eu nici măcar nu le pot mulțumi, căci n-am voie să-mi fac auzite gândurile. Ce frumos cântă! Parcă ar fi îngerul păzitor. Îmi cântă ca să mă îmbărbăteze. Nu sunt singură. Hai, vrăjitoare, tot nu vorbești? La poarta orașului s-a adunat lumea de pe lume ca să vadă cum o să te ardă. Las-o, las-o, măi, omule, că e destul de necăjită în rochia asta de sac, cu părul desfăcut și obrajii ca ceara. N-ai milă? De vrăjitori n-am milă. În căruță cu ea! Haide! Să o tragă mârțoaga prin mijlocul orașului și să o vadă toată lumea! Haide! Ia uite vrăjitoarea cum toacă mărunt din buze! Nu spune rugăciuni. Cine știe ce vrăj o fi făcând? Și-a luat și lucrul afurisit. Ia uitați-vă, degetele ei împletesc fire verzi de urzică. La picioarele ei sunt 10 cămăși și încă mai lucrează la 11. Așa e, așa e. Nici chiar pe drumul către moarte nu-și lasă lucrul. Să-i rupem bucăți. Să-i rupem! Să-i rupem!
ce-i asta? Priviți, ce să fie? 11 lebede au venit în zbor și s-au așezat de jur împrejurul ei în căruța. Cum mai dau din aripi? E semn ceresc. E nevinovată. Ce minune! A aruncat cele 11 cămăși peste lebede și deodată au răsărit 11 prinți frumoși. Acum pot să vorbesc cu glas tare, nu doar în gând. Sunt nevinovată! Aleșinat. Surioară! Eliza, fraților, ajutați-mă! O să-și vină în fire. Da, e sfârșită de oboseală, să o ducem în fața prințului. Să mergem. Haideți să mergem. Prințe! Și spuneți că rugul pe care trebuia să fie arsă... Tocmai! Fiecare lemn din rug a făcut rădăcini și au crescut ramuri. Rugul e acum o tufă mare de trandafiri roșii. Toți sunt înfloriți, iar în vârf e o floare albă și strălucitoare care luminează ca o stea. Și s-a răspândit în tot locul o mireasmă ca de pe alt tărâm. Dar cum e cu putință? Am să spun eu, mărite prinț. Îngăduiem să vorbesc și vei afla totul. Apropie-te, îndrăznește. Departe de aici era odată un crai care avea 11 băieți și o fată pe care o chema Eliza. Grăbiți-vă să întârziați la școală și nu uitați să vă prindeți decorațiile în piept și sabia la șold. Doar trebuie să se vadă că sunteți prinți. Tu, Eliza, surioară, când lipsim noi, să stai cu minte pe scaunelul tău de sticlă și să te uiți în cartea cu poze. Să știi că ne-a costat o mulțime de parale. Dar pentru tine știi bine că suntem în stare să renunțăm la orice. Vă mulțumesc! Chiar și la marțipanul pe care îl cumpărăm duminica la târg. Asta ca să-ți aducem în schimb cartea care îți place. Vă mulțumesc, voi fi cu minte. Eliza, plângi? Am auzit-o pe creasa cea nouă cu care s-a însurat tata vorbindu-vă de rău în fața lui. Iar pe mine vrea să mă dea unor țărani. Eliza, nu vom lăsa. N-ai grijă. Da, n-ai grijă. Ah! Unde v-ați băgat, neastâmpăraților? Nimeni nu mai are loc de voi, Dar creasă, altădată, ori de câte ori ne jucam de musafirii, mama noastră ne dădea o mulțime de prăjituri. Da, și mere coapte. Și mele coapte. Ia-uzi la ei, obraznicii! I-ai auzit, prințe? Ce s-a mai întâmplat? Tată, noi vroiam să... Ce vrei? Copiii ăștia stricători nu se mulțumesc cu ceașca de nisip pe care le-am dat-o ca să se joace de-a musafirii. Vor să-și bată joc și de mâncare acum. Copii, băi, așa ne-am înțeles. Mereu aflu despre voi numai lucruri rele. Au rupt florile din grădină, acelea care îți plăceau ție cel mai mult. Nu e adevărat. Nu e adevărat. Da. Au lăsat scatii să moară de foame. Nu e adevărat. Nu e adevărat. Ba da, și-au biciuit poneiul, iar pe mine m-au amenințat. Nu e adevărat, tu ai făcut totul. Tu ai făcut totul. Niciun cuvânt mai mult. Tată, De acum nu mă mai îngrijesc deloc de voi. Gata. Hai, du
Duceți-vă și voi, fi de prinț în lumea largă. Hai, zburați ca niște păsări fără glas. Iar tu, dacă nu vrei să te schimbi în lebădă ca pe frații tăi, mergi în odaia de baie și dezbracă-te. Hai! Hai! Voi, 3 broaște umflate, răioase, spurcate. Voi am împliniți. Pe Eliza să o urățiți. Tu să te așezi pe capul ei când are să intre în baie ca să se facă proastă ca tine. Tu așează-te pe fruntea ei ca să se facă urâtă ca tine. Și tu pe inima ei ca să nu mai fie cu cugetul curat și să o doară inima. Când Eliza a ieșit din baie, pe apă au rămas 3 flori roșii de mac. Dacă broaștele n-ar fi fost veninoase și nu le-ar fi sărutat vrăjitoarea, s-ar fi prefăcut în trandafiri roșii. Dar oricum, tot în flori au trebuit să se prefacă, fiindcă șezuseră pe capul și pe inima Elizei. Și Eliza era așa de cucernică și de nevinovată, încât farmecele nu aveau asupra ei nicio putere. Vino încoace, fetițo. Ține. Întinde brațul. Au! Așa. Acum pe celălalt. Au! Așa. Încă puțin. Au! Acum părul. Au! E bine. I-am venit de hac. Zeama de nucă cu care i-am frecat pielea, a negrit-o toată, iar alifia rău mirositoare i-a încălcit părul, încât frumoasa Eliza, frumoasa Eliza e de nerecunoscut. Unde fi dispărut cu toții? Vine craiul, să vedem ce va zice. Vai de mine! Vai, de ce arătare asta? Lăsați toți neisprăviți în palatul meu? Dar, tată! Eu, tatăl tău, ce îndrăzneală! Afară! Da, afară! Afară! Dați-o afară! Dați-o afară pe cercetoarea asta neobrăzată! Unde-or fi frățiorii mei? Am să-i caut până am să-i găsesc. Ce liniște adâncă! N-am mai fost niciodată singură prin pădure, noaptea, și nici urmă de vânt. Licuricii din copacul ăsta or să-mi țină de urât. Parcă-ați fi stele căzătoare, gândăceilor. Nu trebuie să-mi fie frică. Mama mea bună mă veghează din cer. Să-mi fac rugăciunea. Îngerașul meu, roagă-te lui Dumnezeu pentru sufletelul meu. Eu sunt mic, tu fă-mă mare, eu sunt slab, tu fă-mă tare. În tot locul fii cu mine și mă învață a face bine. În tot locul mă însoțește și de rele mă păzește. Amin. Când s-a trezit, soarele era sus. Eliza nu putea să-l vadă, fiindcă copacii își întindeau crengile dese deasupra ei, dar razele se jucau printre frunze și fluturau ca un văl de aur. Mireasma răcoroasă a pădurii o învăluia și păsările aproape că îi se așezau pe umeri. Auzeau un murmur de apă. Erau niște pâraie care se vărsau într-un lac cu fundul de nisip moale. Cât de limpede e lacul! Dacă vântul n-ar fi mișcat crengile, aș fi putut crede că-i zugrăvit. Așa de deslușit se oglindesc pe luciul lui frunzele. Uite și cele luminate de soare și cele care stau în umbră.
cât sunt de urâtă și de neagră. Acum înțeleg de ce s-a speriat tata și nu m-a mai recunoscut. Trebuie negreșit să mă spăl. Eliza! Cine mă strigă? Cât e de grea asemenea povară. Cine ești? Cine ești? Nu văd pe nimeni. Unde te-ai ascuns? Eliza, poftește, ia și mănâncă. Satură-te și apoi stăm de vorbă. Un măr sălbatic. Cum de nu te-am zărit până acum? Vezi, m-am gândit eu că Dumnezeu n-are să mă lase să pierd. Doar El a pus să crească meri sălbatici prin pădure, ca să aibă ce mânca vreun rătăcit flământ cum sunt eu. Am crengile încovoiate de rod. Fie-ți milă, pune-mi proptele și eu te voi hrăni. Desigur, mărule. Auzi, mărule, n-ai văzut tu cumva trecând în zbor 11 lebede? Nu, Eliza, poate au zburat pe deasupra norilor. Iată și proptelele. Rămâi sănătos. Cu bine! Cu bine, Eliza. Îți mulțumesc. Eliza a plecat mai departe în întunericul pădurii. Nu era nicio pasăre nicăieri și razele de soare nu străbăteau prin frunzișul des. Era o singurătate cum nu mai pomenise ea niciodată. A venit noaptea, dar de data asta nu mai era niciun licurici. Mâhnită, s-a așezat jos ca să doarmă și îi se părea că ramurile de deasupra ei s-au dat într-o parte și că Dumnezeu se uita blând la ea și îngerașii se uitau și ei peste umerii și pe sub brațele lui ca să o vadă. Oare am visat sau a fost aievea? Sau poate că acum visez? Bună ziua, fetițo! Cu cine vorbeai? Și ce cauți singură în adâncul pădurii? Hei, ai amuțit? Bună ziua, mătușică! Eu am fost alungată de acasă de mama vitregă și acum îmi caut frații pe care i-a preschimbat printr-o vrajă în 11 lebede. Nu i-ai văzut cumva? Poate ți-o fi foame. Uite, ia din panerul ăsta smeură și mure. Mulțumesc, ești tare bună. Lebede ai spus? I-ai văzut, deci, i-ai văzut, nu? Stai. Aici aproape este un râu. Da. Și copacii de pe maluri își întind unii către alții ramurile stufoase și acolo unde n-au ajuns să se împreune și-au smuls din pământ rădăcinile și atârnă cu crengile încălcite peste apă. Ieri am văzut plutind pe râu 11 lebede, fiecare cu câte o coroană de aur pe cap. Ei sunt frățiorii mei! Sunt frățiorii mei, îți mulțumesc, rămâi cu bine, mătușică! Cu bine! Cu bine, Eliza! Cu bine, Eliza, multe vei mai avea de îndurat. Voi merge de-a lungul râului până îi voi găsi. Doamne, ce priveliște! Ia uite, am ajuns la mare. Da, e nesfârșită. E așa cum am văzut-o în cartea mea cu poze care a costat o mulțime de parale. E așa cum mi-am închipuit-o. Dar nu zăresc nicio luntre. Cum o să merg mai departe?
O pietricică mi-a intrat în pantof. Cât e de șlefuită? Spuneți-mi, falurilor, cum de e așa de șlefuită? Apa se mișcă mereu și tot ce aspru ne tezește. Sticlă, fier, piatră, tot ce aruncăm pe țărm noi valurile e poleit și capătă înfățișarea apei, care e mai moale decât mâna ta gingașă. Tot așa am să fiu și eu, neostenită. Vă mulțumesc că m-ați învățat asta, foi, valuri veșnic mișcătoare. Îmi spune inima că odată și odată aveți să mă duceți la frații mei dragi. Eliza, pentru că ești așa curajoasă, vrem să-ți încredințăm taina noastră. E singurătate mare aici, dar tu să nu te simți singură, pentru că să știi, marea e vie, se schimbă într-una. Asta e taina. Privește. Ce se întâmplă? Trece un nor mare și negru. E mare! Pot să fiu și întunecată! Iată a început să bată vântul! Albă acum! Albă de spumă! Norii schimbă culoare! Sunt roșii! Și vântul a stat! Îmi pun pentru tine mantia trandafirie. Ești iarăși verde! Ești verde, acum albă! Roșie sânge! Eliza! Fii atentă! Soarele asfințește! Le văd, vintii larg, zboară una după alta și de departe, parcă sunt o panglică lungă, albă. 11 lebede cu coroane de aur pe cap. Ascunde-te! Klaus! Johannes! Klaus! Johannes! Surioară! Eliza! Da! Surioară! Eliza! Iar oameni! Doamne, dar ce mult v-ați schimbat! Ia uite ce-ai crescut! O fată mai frumoasă decât tine nu se mai află pe lume! Veniți să vă îmbrățișez! Cât de rău s-a purtat mama vitregă cu noi toți! Dar bine că ne-am regăsit acum. Și acum nimic n-are să ne mai despartă. Nimic, nu? De ce ați tăcut? Ce-i cu voi? De ce v-ați întristat? Eliza, ce? Noi suntem lebede numai cât stă soarele pe cer. Îndată ce soarele apune, ne căpătăm iar înfățișarea omenească. De aceea trebuie să avem grijă ca la apusul soarelui să avem pământul sub picioare, Eliza, fiindcă dacă ne prinde noaptea în văzduc deasupra apei,
Cădem în chip de oameni în apă și ne înnecăm. Nu locuim aici. Stăm într-o țară tot așa de frumoasă ca și asta, de cealaltă parte a mării, dar drumul până acolo e lung. Da, și trebuie să trecem în zbor marea și nu e nicio insulă pe care să poposim noaptea, Eliza. Este numai o stâncă în mijlocul mării, de-abia avem loc să stăm strânși unul lângă altul. Când marea e zbuciumată, valurile ne stropesc până sus, dar noi stăm neclintiți și mulțumim lui Dumnezeu că avem unde să poposim. Și stăm așa toată noaptea, cu chipurile noastre de oameni. Dacă n-ar fi stânca asta, n-am putea să ne mai vedem niciodată țara. Fiindcă ne trebuie 2 zile, cele mai lungi ale anului, ca să ajungem până aici. Numai o dată pe an ne este îngăduit să ne întoarcem în țară. Și nu putem sta decât 11 zile, în care timp zburăm pe deasupra pădurii de unde putem zări palatul în care ne-am născut și unde stă tata, Eliza. Și să vedem turla bisericii în care e mormântată mama. Da. Aici, parcă toți copacii și toate tufișurile sunt rude cu noi. Da, așa simt și eu. Aici alergă pe câmpie cai sălbatici pe care i-am văzut în copilăria noastră. Aici lemnarii cântă vechi cântece după care jucam când eram copii. Da, aici e țara noastră, Eliza. Încoace ne trage mereu inima să venim. Și aici, în sfârșit, te-am găsit, surioară dragă. Da, așa e. Da. Mâine plecăm și nu ne mai putem întoarce decât peste un an. Nu putem să te lăsăm aici. Mai bine hai cu noi. Da. Suntem destul de voinici ca să te ducem în brațe. Da. N-am putea să te luăm pe aripi și să zburăm cu tine pe deasupra mării. Sigur. Da? De atunci luați-mă cu voi. Sigur, hai. Da. Hai, Eliza. Hai. Cred că visez. Parcă aș pluti pe deasupra mării. Ba nu visez. Nu visez, sunt în plasa de răchită împletită de frații mei. Uite, au prins-o bine cu pliscurile lor de lebede ca să mă poată lua cu ei. Și acum mă poartă în zbor. Toată ziua au zburat prin văzduh ca o săgeată zbârnăitoare. Totuși mergeau mai încet decât de obicei, fiindcă acum o duceau și pe Eliza cu ei. Vântul bătea tot mai tare, vestind furtuna. Soarele se lasă către asfințit și stânca din mijlocul mării nu se zărește. Când soarele va apune, frații mei se vor face iarăși oameni. Vor cădea în apă și se vor îneca. Asta din cauza mea. E vina mea că ei nu pot zbura destul de repede să ajungă la stânca asta salvatoare. Doamne, nu ne lăsa. Te rog, Doamne. Soarele a ajuns la marginea apei. Soarele e pe jumătate în apă. Iată stânca, haideți, frățiorilor, mai repede. Soarele se coboară repede în spatele zării. Acum nu mai e decât ca o stea. În sfârșit. Am reușit. Stați braț la braț în jurul Elizei, să ne prindem de mână. Asta ne dă curaj tuturor. Credeam că țara la care trebuie să ajungem e cea pe care am văzut-o din zbor. Ce vrei să spui? În fața mea, plutind în văzduh, erau niște munți cu piscuri acoperite de zăpadă. Și în mijlocul lor am văzut cum se ridica un palat mare și înalt, cu mai multe rânduri de stâlpi unii peste alții. Și în jurul lui erau păduri de palmieri, flori minunate. Erau niște flori mari cât niște roți de moară. Ceea ce ai văzut e palatul pe care și-l clădește în nord fata Morgana și care se schimbă mereu, în care oamenii nu pot pătrunde. De aceea, când m-am uitat mai bine, deodată munții și pădurile și palatul s-au prăbușit, nu? Da, și în locul lor au răsărit 20 de biserici. Erau toate la fel, cu turnuri înalte, aveau ferestre arcuite și mi s-a părut chiar că se auzea și orga. Era numai marea care vuia. Iar când ne-am apropiat, bisericile s-au preschimbat în tot atâtea corăbii și când m-am uitat mai bine, am văzut că erau neguri care pluteau pe apă. Țara cea aievea la care vrem să ajungem e ușor de recunoscut. Are munți albaștri, păduri de cedri, orașe și palate.
Da. De-abia acum am ajuns la ținta noastră, Eliza. Uite, rămâi aici, în peștera asta în care mușchiul moale e ca un covor. Să vedem ce ai să visezi aici la noapte. Să dea Dumnezeu să visez cum aș putea să vă scap. Eliza. Eliza? Cine ești? Sunt Zâna Morgană, al cărei palat l-ai văzut din zbor. Ești frumoasă. Ce frumoasă ești. Și strălucitoare. Și totuși semeni cu mătușica din pădure care mi-a dat smeură și mi-a spus de lebedele cu coroane de aur pe cap. Frații tăi pot să scape, numai să ai răbdare și să nu-ți fie frică. E drept că apa, deși e mai moale decât mâinile tale, totuși șlefuiește pietrele. Dar ea nu simte durerea pe care au să o simtă degetele tale. Și ea nu are o inimă și nu simte frica și chinul pe care ai să le simți tu. Ce trebuie să fac? Vezi tu urzica asta pe care o țin în mână? Da? Astfel de urzici cresc prin preajma peșterii în care dormi tu acum. Și numai acestea care cresc pe aici și cele care cresc în cimitir sunt bune. Tu trebuie să le culegi și să nu te sperii că au să te usture mâinile. După aceea să le zdrobești cu piciorul și să faci din ele fire. Fire. Și cu firele să țești și să coși 11 cămăși cu mâneci lungi, și să le arunci peste cele 11 lebede. Așa să fac. Și atunci vraja are să se desfacă. Dar să știi că din clipa în care ai să începi lucrul și până ai să-l isprăvești, nu trebuie să vorbești deloc. Chiar dacă ar trece ani și ani de zile. Cel dintâi cuvânt pe care îl vei rosti va străpunge ca un cuțit inima fraților tăi. De limba ta atârnă viața lor. Bagă bine de seamă. Bagă bine de seamă. Am să reușesc. Deci n-a fost vis. N-a fost vis. Uite urzica pe care mi-a lăsat-o Zâna Morgana. Să-i mulțumesc lui Dumnezeu și apoi să ies din peșteră ca să-mi încep lucrul. Nu e timp de pierdut. Frații mei așteaptă să fie eliberați de sub puterea vrăjii și n-o să am liniște până atunci. Eliza culegea urzici cu mâinile ei gingașe și urzicile o ardeau ca focul. Mâinile și brațele ei erau pline de bășici, dar ea îndura bucuroasă orice, numai să-i poată scăpa pe frații ei de vrajă. Zdrobea urzicile cu piciorul și le prefăcea în fire verzi. După ce a apus soarele, au venit frații și s-au speriat când au văzut că Eliza e rănită. Credeau că e iar vreo vrajă de-a mașterei. Când însă i-au văzut mâinile, au înțeles ce face sora lor pentru dânsii. Și fratele cel mai mic a început să plângă pe mâinile ei, iar acolo unde cădeau lacrimile, bășicile usturătoare piereau. În ziua următoare, după ce lebedele au plecat, ea a rămas singură. Dar niciodată n-a trecut vremea mai repede. O cămașă era gata. Tocmai o începuse pe a doua, când deodată s-a auzit un corn de vânătoare. Mărite cai! Toți
câinii s-au strâns și latră la gura acestei peșteri. Vânătorii au găsit înăuntru o fată care stătea, lucru curios, pe o grămadă de urzici și care pare mută. Poate că mie îmi va vorbi. Să intrăm. Cum ai ajuns aici, fată frumoasă? Nu vrei să-mi vorbești? Sau n-ai grai? Dă numai din cap, pe semne că e mută. Hai cu mine. Nu trebuie să mai stai aici. Dacă ești tot așa de bună pe cât ești de frumoasă, am să te îmbrac numai în catifea și în mătase. Am să spun pe cap coroană de aur și ai să stai în palatul cel mai frumos pe care l-am. Nu plânge. Eu îți vreau numai binele. Odată și odată ai să mulțumești. Acest palat poate fi al tău dacă dorești. Cu săl de marmură unde clipocesc havuzuri, cu pereții zugrăviți și grădini pline de miresme. Nici nu zâmbești măcar. Iată odăile tale. Ți-am așternut o cămăruță cu covoare verzi, ca să semene cu peștera în care te-am găsit. Aici ai să crezi că ești tot la tine acasă. Uite și lucrul pe care îl lucrai. În sfârșit, zâmbești. Ești mulțumită. Primești, deci, să-mi fii crăiasă. Trageți clopotele și vestiți nunta. Și așa se face că frumoasa fată mută din pădure a ajuns crăiasa țării acesteia. Destul! Acum înțeleg totul. În sfârșit. Tu trebuie să fii fratele cel mare. Da, mărite Crai, eu sunt. Iar voi, frații Elizei. Da, noi suntem. Noi suntem frații Elizei. Iohannes. Eliza, iartă-mă. Nu-i nimic. Îmi pare nespus de rău că te-am făcut să suferi. Și eu, care ar fi trebuit să-ți fiu un sprijin. Nu-i nimic. Îți cer încă o dată iertare. Crai bun, te iert. Te-am iertat. Și te rog să-mi rămâi alături pentru totdeauna. Iar voi, măriți prinți, primiți să-mi fiți frați. Da, mai mic. Crai bun, tare aș fi vrut să-ți spun ce am pe suflet, dar nu puteam, fiindcă o singură vorbă ar fi curmat viața fraților mei. Chiar și așa, uite-te la cel mai mic, uite-te la Hans. Are la un umăr aripă în loc de braț, deoarece cămașa lui avea numai o mânecă și n-am mai apucat să o fac și pe cealaltă. Va fi încă un semn al dragostei care ne leagă. Curteni, să fie iară nuntă la palat.